Dacă nu locuiești în deșert sau pe lună, sunt sigur că ai auzit de jocul Among Us, pe care îl joacă toată lumea. A spus, lep, Jos acolo la ăla de lep. gunoi. M-a văzut rugby. Puteți să mă Alexandru, omoare tu unde gunoi. ești? În nodul ăla gunoi? Da, puteți să mă omoare. Dar alții îl joacă în stil mai dinamic. De ce mă acuz? M-ai văzut că m-am dus în dreapta? Ești redus mental, du-te, mă! Jocul ăsta costă 3,99 euro pe Steam, pe care aș putea spune că îi merită. Jocul se desfășoară pe o navă spațială, iar dacă la începutul jocului scrie crewmate, ei bine trebuie să eviți impostorul pentru că ăla vrea să te omoare. Și sunt sigur că nu vrei asta. Dar faza este că nu știi cine este impostorul, pentru că numele lui cu roșu, dar apare doar lui, ei bine tu ar trebui să eviți pe toată lumea și să-ți faci task-urile. Task-urile sunt foarte simple, trebuie să faci egale niște lucruri, să unești niște feri, deci este ceva foarte simplu. Dacă tu sau altcineva găsești un om mort pe jos, e bine, puteți apăsa pe el și apoi puteți votați care credeți voi că este impostorul. Pentru a vota, chestia asta se discută în chat cu ceilalți playeri. Există două moduri de joc. Offline în care îți antrenezi skin-ul, iar online în care poți să te joci cu oameni din toată lumea sau chiar cu prietenii tăi. Știu că acest episod a ieșit cam scurt, dar dacă vă place episodul, nu uitați dați un like și în caz că nu sunteți abonați, abonați-vă. Eu am fost Seb, iar noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!